Bună seara, dragii mei! Bine v-am regăsit pe canalul Laura Scop. O etalare generală de această dată, ce este în mintea persoanei la care vă gândiți acum. Practic, ceea ce credeți dumneavoastră că este în mintea persoanei dumneavoastră și ce este, de fapt, în mintea, în inima sa. Este o etalare generală, o etalare colectivă, de aceea am să vă rog să preluați de aici doar mesajele care se potrivesc cu situația dumneavoastră particulară. Acestea fiind zise, haideți să vedem ce este în inima sa, ce este în mintea sa. Acum, în sfârșit, s-a ales această carte. Haideți să vedem cum vă afectează trecutul pe amândoi. La ce este dispusă să renunțe persoana la care vă gândiți. Rezultatul cel mai probabil între voi doi, prezentul imediat următor sau viitorul imediat următor. Ok. Comunicare. Ia să le pun aici. Ok. Conexiunea voastră. Sentimentele sale, intențiile sale sau ce va face concret. 3, wow. Și rezultatul cel mai probabil. Final, nici nu mă uit. Să am așa o surpriză fantastică. Bun. Ce este în mintea acestei persoane, în inima sa? Iertare. Această persoană își dorește iertarea și dacă a început așa, am impresia că o să vă dau niște vești absolut fantastice. Este o etalare pe care eu o fac la sfârșitul acestei luni, pentru că vreau să ne prind așa iunie cu vești bune. Când o să postez, o să-l urc, dar voi să țineți cont că această etalare a fost făcută pe 31 mai. Iertare, dragii mei, dragile mele. Nu știu dacă se vede foarte bine la cameră, dar chiar am vrut să aveți așa o rezonanță cu această... Merge, cred că se aude, da? Cu această etalare. Iertare. În inima sa își dorește să îl iertați sau să o iertați. Haideți să vedem ce este în capul său. Păi are de făcut o alegere importantă, are de ales între două persoane. Asta mă duce cu gândul la faptul că s-ar putea să fie vorba despre un trio, însă, din câte observ eu aici, renunță la un trio pentru a veni și a vă face o propunere. Mai ales dacă sunteți la distanță, pentru că este vorba despre o regăsire a acestei persoane. Posibil să vă regăsiți după foarte multă vreme. Unii dintre dumneavoastră chiar ați mai fost împreună sau în tinerețe, în adolescență, poate v-ați cunoscut. Este o persoană care face clar parte din trecutul dumneavoastră. Dacă este o regăsire după ani și ani, v-ați regăsit în cupluri diferite, poate dumneavoastră, poate acea persoană, poate ambii, însă după noapte vine soarele va străluci și își dorește această persoană, își dorește pur și simplu o oficializare, dacă vreți, a acestei relații, o stabilizare a acestei relații. Deci, practic, nu știu ce credeți dumneavoastră, dar această persoană sunt șanse mari să facă această alegere și să clarifice lucrurile, ulterior să vină către voi cu o propunere. Scorpion, Săgetător, Balanță, Capricorn, Fecioară, Scorpion, Balanță, cred că am zis, Gemeni și Pești, ca semne zodiacale predominante. Trecutul va fi trecut. Am întrebat cum vă afectează trecutul. Trecutul practic rămâne în trecut. Cred că ființa aceasta nici nu mai dorește, fie bărbat, fie femeie, să-și mai aducă aminte de ceea ce s-a întâmplat între voi sau de faptul că n-ați mai fost împreună sau dacă v-ați regăsit din anii adolescenței, tinereții, copilăriei. Până la urmă, așa au fost lucrurile.
ce a fost, sunteți gata, sau este cel puțin din punctul său de vedere, pentru că am intrat în energia sa, este gata să depășească toate obstacolele, toate piedicile, trecutul în sine, pentru a fi împreună cu voi. La ce este dispus să renunțe? La a nu face nimic. Renunț să nu fac nimic. Renunț doar să îmi imaginez, doar să meditez, doar să mă rog. Am nevoie să fac niște pași concreți. Am mai spus în etalările mai vechi ale mele, ca o paranteză scurtă, despre filmul Eat, Pray, Love, Mănâncă, roagă-te, iubește, în care, protagonista este Julia Roberts și acolo există la un moment dat o scenetă în care povestește de faptul că cineva se ducea la o icoană și se tot ruga. Unii dintre noastre, cei mai vechi, știu această chestiune, dar este chiar interesantă. Și spunea: Doamne, ajută-mă, ajută-mă să câștig la loto, ajută-mă, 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 ajută-mă. Și la un moment dat, după foarte mulți ani în care omul era foarte dezamăgit, cumva statueta prinde viață și îi spune: ok, omule, te ajut, dar ia-ți un bilet la loto, fă ceva pentru asta. Cum să te ajut altfel? Deci ceva de genul acesta, așa, ca o glumiță să mai destindem atmosfera. Cam așa se petrece și cu această persoană. Deci cred că este dispusă să renunțe la asta și a nu face nimic. Până la urmă, dacă vreau o relație cu această persoană, dacă vreau ca lucrurile să evolueze, că tot am luat această decizie să merg cu această propunere, dar să aștept ce? Și atunci posibil să încerce să diminueze distanța dintre voi, să facă ceva, să se urce mașină și să vină, să pornească într-o călătorie, să cumva să vă regăsiți, să stați de vorbă, să puneți țara la cale. Dar există acest pas important pe care această ființă vrea să îl facă. Și de ce spun acest lucru? Pentru că vreau să continui cu viitorul apropiat. Există acea călătorie. Renunț la asta degeaba și a aștepta, ce să mai aștept? Să treacă timpul peste mine sau să fac ceva? Și de aceea există această călătorie, dorință și călătorie fizică. Văd aici și posibil zona aceasta de coloane, orașe cu coloane, cu coloana infinitului, etc. Poate și, la fel, poate zodii de apă, persoane brunețele cu ochii negri în unele cazuri, cu tenul închis la culoare, s-ar putea să fie de altă naționalitate, de altă culoare, nu contează. Puteți fi la fel. În orice caz, descrierea fizică contează mult mai puțin, contează energia pe care voi o emanați, fiind amândoi în scurt timp pe aceeași lungime de undă. Deci clar, așteptați-vă la o vizită, la un schimb de mesaje, la o concretizare, mai bine zis. O să vedem în ce stă această concretizare. Care va fi comunicarea dintre voi? Renaștere. Această carte ne vorbește despre faptul că veți relua această comunicare ca suflete pereche. Recalibrare, revigorare, rehidratare a relației, renașterea relației. Rebirth. Deci clar, trecutul rămâne, viitorul vă găsește cel mai apropiat împreună. Deci renașterea acestei relații, indiferent că ați stat la depărtare, v-ați regăsit, indiferent despre ce situație vorbim. Trecutul rămâne în urmă. Ca emoții, ce să vă zic, aici este vorba despre un soi de abundență emoțională. Este evident că nutrește foarte multe sentimente pozitive pentru voi, mai ales dacă sunteți doamne, domnișoare cu părul deschis, roșcate în primul rând, blonduțe șatene deschis cu ochii deschiși la culoare în mare parte. Este o perioadă încărcată de emoție, foarte multe emoții, foarte multe sentimente. Nu văd aici ceva de netrecut, de asta spun că nu este răul atât de negru, nu e naiba atât de negru. Bun, haideți să vedem, în afară de faptul că, ce intenționează să facă, s-ar putea să primească un ajutor astfel încât să iasă din această stare
depărtare, haideți să-i spunem așa, sau de însingurare. Este o persoană singură în momentul de față. Asta înseamnă că ori își realizează lucrurile acolo și le pune la punct, că este vorba despre un trio, că este vorba despre ceea ce lasă în urmă în sfârșit. Este singură, vrea să iasă din această singurătate și să echilibreze lucrurile. Cumva s-ar putea să aibă niște probleme de sănătate în unele cazuri, dar se rezolvă. Lucrurile intră în echilibru. Această persoană va face o călătorie către voi care va echilibra această relație și o va scoate din silencio stampa, o va scoate din modul acesta așteptare. Este determinată această persoană să facă ceva, câțiva pași către voi în această lună, până pe 29. Cumva există un ajutor și din partea divinității către voi. Poate mergeți, cine știe, vă invită într-o vacanță, poate mergeți pe o insulă, poate mergeți în Grecia, poate este din Grecia, poate, eu știu, locuiește pe o insulă sau nu știu. Există această dorință de anduranță, de făcut planuri pe termen lung, atenție, și rezultatul cel mai probabil, lucrurile vor ieși din modul acesta de iluzie. Adică dacă posibil până acum să credeți că este o iluzie sau nu s-a făcut nimic concret, că de asta vorbeam despre această ființă care nu mai vrea să lase lucrurile neterminate, nu mai vrea să lase povestea neterminată, va scoate această relație din neconcretizare, dacă vreți. Va concretiza lucrurile, lucrurile se vor materializa cu ajutorul acestei persoane la care vă gândiți, pentru a nu rămâne, cum să vă spun, în aer. Că până acum parcă relația aceasta a rămas în aer. Ei bine, această relație nu o să mai rămână în aer multă vreme. V-am spus, luna iunie este o lună cu schimbări neașteptate, iar așa ca pe finalul acestei etalări v-aș ruga să alegeți în gând intuitiv primul suflet, obiect pe care eu vi-l menționez acum și o să vă spun imediat în luna iunie ce vă așteaptă vis-a-vis de această relație. Mă rog, inel, dar în sfârșit, cred că foarte mulți dintre noastre știți ce înseamnă inelul. Asta este primele, cuvinte care mi-atrag atenția, pe acelea o să le spun. Deci, inel, imediat, ca să nu mă uit, inel, iepure, există și călătorie, dar nu o să pun călătorie, că deja este. Deci clar va fi o călătorie, ochi și copac, 1, 2, 3, 4, copac și încă 1, capră. Ok, deci inel, iepure, ochi, copac, capră. Inel, iepure, ochi, copac, capră. Unul aș vrea, atât, da? Pentru cei care au ales inel, este vorba despre relație de logon, căsătorie, sau auziți despre o relație de logon, o cerere în căsătorie de asemenea în logon sau oficializarea unei relații. Iepure, reușită, importantă, succes. Dacă v-ați pus o dorință, este absolut extraordinar. Ochi, trezire, adică pur și simplu trezire la realitate sau wow, surprinzător, vă treziți dintr-un somn sau persoana noastră se trezește dintr-un somn adânc. Copac, relații, deci s-ar putea să mai fie o relație între voi, din partea sa, din partea dumneavoastră, deci relații, deci sunt două relații, 3, 4, în sfârșit, Doamne, 3, 4, așa, relații. Și capră, căpriță, unde ești, dușmani. Deci s-ar putea să aveți pe lângă voi, dragii mei, niște dușmani, niște persoane care, posibil, cine știe, în trecutul dumneavoastră sau
Și-au băgat coada, motiv pentru care poate că voi nu ați fost împreună, cine știe, și v-au despărțit. S-ar putea ca acea trezire să aibă legătură cu această adevăr ascuns, că poate cineva la un moment dat și-a băgat coada, că familie, că prieteni, și în felul acesta voi doi n-ați știut, n-ați fost împreună, dar aflați. Și o să vă dați seama, deci de-aia n-am fost noi împreună, pentru că X și Y a complotat și ne-a despărțit. Tot ce se poate. Cam atât, dragii mei, în ceea ce privește această etalare. Sper că v-am adus vești bune. Mulțumesc foarte mult că ați avut amabilitatea să rămâneți până la sfârșitul acestei etalări. Vă doresc să aveți o săptămână binecuvântată, cu pace, cu liniște, cu iubire și cu armonie. Numai bine, dragii mei. Până data viitoare, multă sănătate. Numai bine. La revedere!